Bună, eu sunt Irina, fondatoarea Cyberspace Academy. Cyberspace Academy este prima academie din România care îți oferă soluții, cursuri, care te ajută să conștientizezi mai bine fenomenul digitalizării, al securității cibernetice. Noi îți traducem digitalizarea pe înțelesul tău, într-un mod simplu. Astăzi sunteți martorii unei transformări fără precedent din toate punctele de vedere, social, cultural, politic, economic. În tot acest proces de transformare nu sunteți singuri. Prin cursurile noastre ale Academiei, noi suntem alături de voi, vă dăm soluții, vă îndrumăm, vă însoțim, vă ajutăm să conștientizați, să vă adaptați mai ușor, să fiți la curent, să înțelegeți ce se întâmplă în lumea digitalizării. Totul se întâmplă acum, astăzi, nu mâine, nu săptămâna viitoare. Copilul tău este expus pericolelor de pe internet acum. Internetul, lumea digitală, oferă o multitudine de aspecte utile și educative, dar în același timp este și extrem de periculos. Poți suferi pagube enorme de ordin uman, dar și material pe termen scurt, dar și pe termen lung, dacă nu știi să-l folosești în favoarea ta. Siguranța copilului tău, siguranța ta este importantă astăzi. Mâine poate fi prea târziu dacă nu iei măsuri. Promisiunea mea este că vei afla răspunsuri la întrebările pe care le ai referitor la siguranța copilului tău în mediul online. Vei avea un grad mult mai mare de conștientizare a ceea ce înseamnă securitatea în mediul online, dar mai ales vei avea soluții în cursul pe care îl vei urma.